Vă salut, dragi prieteni, sunt Traian și astăzi vom discuta despre brazdele organice înălțate, da? Pe care le formează majoritatea grădinarilor, majoritatea unii dintre ei, pentru a cultiva plante legumicole pe el. Ce este o brazdă înălțată? Este un suport nutritiv pentru plante, da? Un strat germinativ, ca să spunem așa, cu toate că e ceva mai deosebit decât ceea ce facem noi de regulă primăvară, știu, la însămânțare sau când facem astfel de lucruri. Bun, din ce este compusă? Nu vreau să stau să pierd timpul prea mult. Este compusă din elemente naturale verzi, da? Asta înseamnă buruie în tot ce e prin grădină, eu știu ce mai e de cosit pe acolo, care constituie baza de azot, da? L-avem aici undeva în această brazdă. Eu am acoperit brazda pentru că nu... Astea sunt burienile, da? Un strat, am făcut un pat de burien de vreo 20-25 cm, pentru că eu nu-l duc la platforma de gunoi. La mine totul se regenerează, da? Totul se transformă și rămâne aici pe loc. Am pus frumos, după care am venit cu un strat de mraniță, compost, gunoi de graj descompus, cum vrei să-l numești, da? Și am adăugat peste acel strat. Astfel avem o brazdă organică puternică, pe care vom cultiva legume la primăvară. Da? Ce putem cultiva pe? Putem cultiva tomate, putem cultiva ardei, putem cultiva varză, putem cultiva cartofi, putem cultiva orice fel de plantă legumicolă posibilă. Putem cultiva chiar și ceapă și chiar și usturoi aceste brazde înălțate organice. Da? De ce se numesc organice? Am ascuns pentru că sunt compuse din elemente naturale, deci nu avem nicio legătură cu, nu are nicio legătură cu ceea ce știți dumneavoastră cu azotul, fosforul și potasiu, da? În stare solubilă chimică, da? Totul este natural, exact ceea ce îi trebuie unei plante ca să crească, să se dezvolte, să fructifice armonios, da? Pe toată perioada, cât și durata de vegetație acestea. Bun. Cum se face? Este foarte simplu. Am mai spus, se face cu lățimea la coronament, dacă e, să-i spunem așa, să luăm, să folosim la termen de 1,20-1,30 cm, da? Să zicem, cu toate că aici cred că am mai mult 1,5, pentru că vreau să-i dau posibilitatea să vin cu 3 rânduri de ardei pe aia sau cu 2 rânduri de tomate, da? Cu distanță de 1, 1 și 10 între rânduri, da? Când o gândești și o faci, da? Deci lucrești, o faci la așa manieră încât să poți să plantezi pe ea, iar plantele, da? Care vin să nu intre în concurență, să nu se șicaneze, să nu se deranjeze, da? Să poată să crească frumos. Așa. După ce am făcut aceste două operații, da? Mare lucru de... Nu știu ce am cu operațiile astea, nu, că nu sunt vreun chirurg, dar, mă rog, în fine. Deci, buruiem tot ce trebuie la partea de jos și am aplicat gânul ăsta de graj descompus, da? Venim și punem un strat de paie, nu prea mare, da? Să fie de vreo 10 cm, pentru că el până la ea, în primăvară, la anul, practic se compostează și acesta, da? La anul ce facem? La anul, ca să nu avem probleme, să nu ne dea buruien, ești de aici, putem să venim, putem să mulcim din nou, fie că mulcim cu cartoane, cum ați mai văzut, da, cum se face de fapt în legumicultura organică, da, să pune cartoane, ziare sau alte chestii, sau puteți mulci chiar și cu folie, după care venim iar cu un strat de paie și plantăm, spargem frumos și plantăm. Dar până acolo avem drum de făcut, aceste lucruri le vom mai discuta de fiecare dată când noi mai facem tutorialul, o să vă reamintesc cum stau lucrurile cu brazdele astea. Important este că ați aflat acum cum se face o brazdă, hai să facem repede și o mulcire ca să vedeți cum stau lucrurile, da? Aplicăm și puțin apă și avem o brazdă organică dată la gata pentru plantare, da? Chiar și un usturoi de toamnă merge plantat, cu toate că nu recomand, că acolo unde este gunoi prea mult, usturoiul nu prea merge. Dar, mă rog,
sepat, pentru cine vrea să cultive mai puțin și este mai ordonat, nu vrea să cultive mult, nu vrea pentru casă, pentru săpată, cu condiția ca această mraniță, da? Gunoi de grej descompus, da? Să fie cernut și în amestec cu un pământ bun, fertil. Proporțiile să fie undeva de 40 cu 40, da? 40 compost, 40 pământ bun, da? Fertil, da? Pământul acela, mușeraie de cârțile, dacă știți dumneavoastră, le găsiți pe la tot pasul. Eu știu chiar și prin cine are în curte, ar fi bine să aibă, dar le puteți găsi pe izlazuri, pe câmpuri, da? Mușuraiele acelea de cârtiță, în amestec cu gunoi din acesta, dar trecut printr-o sită deasă, da? Se face proporțiile 40-40 și 20% nisip, după care se adaugă păstrat, da? Se vine și se plantează usturoiul, sau ce mai vreți dumneavoastră să plantați acolo. Bun, acum să terminăm cu chestia asta. Să facem repede o mucire. Eu m-am pregătit aici 2 baluți de paie, da? Nu e nicio problemă. Facem repede o mucire. Cam așa să fie. Da? Să ce repede. Nu este că nu... Nu se face. Stratul am spus să fie de 10-15 cm, da? Până la primăvară paiele se compostează, da? Asta va asigura o doză serioasă de carbon, da? Trebuie să știi că ajută la creșterea și fructificarea plantelor carbon, da? Foarte bun. Și mărește și gradul de fertilitate al sălui, desigur. Așa să faci când vrei să lucrezi organic. Da, că lucrurile astea n-ar putea fi făcute și la alte dimensiuni. Da? Adică se poate și la dimensiuni mai mari. Important este să te apuci de treabă. Da? Totul se regenera. Totul se reciclează, dacă știu să sună mai bine sau mai frumos acest cuvânt. Da? Deci așa vei face până la pa final, cu toată brazda. Tate, eu nu prea vreau să calc pe ea. Da, totuși o să fac acum o excepție. Da? Nu e mare lucru. Nu e că se întâmplă ceva rău. Da? Cam așa. Uite, deja cu un balut de paie am acoperit aproape și asemetrile de răsanițe, pentru că am zis că are undeva la 1,20 m, poate chiar și mai bine. Hai să-l luăm și pe celălalt. Să-l dăm la gata, ne grăbim puțin ca să nu o lungim prea mult. Da? Da? Da, mă. Ca stau lucrurile și nu altcumva. Uite-te bine aici ca să poți să urmezi exemplu. Am făcut acest material acum pentru că sunt mulți care riscă să cosească tot, chiar prin curte, tot măture tot și se ducă la maidan, cum se spune, la gunoi, dar nu e bine. Se păstrează totul, puneți frumos aici. Am mai arătat, demonstrat, nu vreau să spun altceva. Uitați-vă ce am de desubt, deci poate credeți că nu e adevărat. Uite, cea, buruiesc, uite, ce-am tăiat, uite, iarbă grasă, tot felul de tufe, de flori, de... A, pus aici. Astea aici se îngrasă locul. Așa se face. Pune aici. Iar la nu, așa cum am arătat și am demonstrat, vom arăta legume aici. Vom demonstra că aici facem legume. Bineînțeles, dacă mai trăim până la nu.
De aceea făcit în voină tomatele acelea frumoase, pe care le-a scos vreo dumneavoastră prin materialele la vin. Că el face, da, brază înălțat. Uitam. De aceea recomand cu cea mai mare căldură, cu cea mai mare dragoste pentru toată lumea. Este loc pentru toată lumea. Toată lumea. Ea a prins contur braza noastră, așa, hai să-ți arăt ce trebuie să faci și după chestia asta, așa, știu, poate spui, domnule, ești venit cu grădina cu paie, arată urât, da, pentru unii, pentru alții arată extrem de frumos. Ah, am uitat să spun, nu, ce am făcut înainte, direct pe sol, deci n-am săpat, nu acolo cum am săpat acolo, acolo am săpat pentru că vrea soția să pună flori, eu, mă rog, de fine. Așa vrea, flori se poate pune și pe obrazul ăsta. Da, mă rog, asta e o altă poveste despre care nu discutăm acum. Eu nu o să mai ar, da? De nicio culoare, niciodată în viață. Nu mai vreau să ar, nu mai vreau să ar, nu mai vreau să discui. Vreau să construiesc deasupra solului. Asta este. Îmi place tehnica asta. Nu e cam inventată eu, da? Am văzut-o și eu la timp. O practic, așa cum am spus, de vreo 2 ani, am tot început și am văzut rezultatele. Rezultatele sunt extrem, extrem de bune. Plantele se cunoaște mai viguroase, mai sănătoase, fructele mai dulci, mai bune, mai... Despre asta e vorba. Pentru a produce cât mai sănătos, da? Asta facem acum și ultima operație, iar o luăm cu operațiile, da? Dă-i drum la pătărul frumos, udăm puțin paiele acestea ca să se achise, da? Și să vezi ce frumos se compostează. Desigur. Hai, dă-i mai tare, te rog. Hai, mai ce faci? Dă-i drumul la apă mai tare. Nu merge puțin mai tare? Asta e bine, ce? Pe cine? Deci cam așa stau lucrurile. Udăm puțin. Asta să nu fugă paelele acelea. Udăm foarte bine. Același lucru poți să-l faci și primăvara de vreme, da? Sau poți să-l faci și într-o, dar mai bine este să le faci de acum, să le ai pregătite. Se poate folosi și o bale de proaspătă de cal și de vacă, da? Deci nu, poți să faci lucrurile astea. Mai ai să începi să compostezi acum, dar dacă le lași, așa nu se probleme. O să dau și un strat de elemente verzi, cum ai văzut că am făcut prima dată, după aceea vii și pui un strat de paie, după aceea vii și pui baligă de vacă, da? De cald, găinați de pasări, o să vii să pui, după aceea adaugi iar un strat de paie, vii și le uiți puternic, dacă vrei poți să și întorci brazda, da? Să le compostezi mai repede, doar că după ce faci această operație, le asturi. Deci eu astur cu ceva, o prelată neagră, ceva din care să... Da? Pe fiară, întorci gunoiul la 5-6 zile, da? Frumos, cum se face o platformă de gunoi cald, practic, pentru răsadă. Aceeași chestie specifică. Se compostează mai rapid. Într-o lună de zile l-ai compostat, îl faci compost. Dar dacă nu vrei să faci chestia asta, faci așa, cum s-am arătat așa. Da? Pui mână, uzi foarte bine. Asta se aude bine că intre compostul acela, da? Că se îmbibe bine cu gurenile acelea, cu elementele verzi. Începe o grămadă de reacție la sol, da? Vor începe să lucreze bacteriile, da? Vor începe să lucreze toate și vor începe să descompun.
Asta fac el. Bacteriile și tot intră și descompun. Practic, creezi sol. Aia, practic. Se creează sol. Aia creează sol pentru plant. Bun. Da? Udăm frumos. Peste tot. Da? Da, patru unde, să fie, să fie ud. Toți să iasă. Asta trebuie să foarte bine. Udă. Acum, paiele s-au lipit. Să vreau nu le mai avânt și nu le mai... Poți chiar să mai adaugi peste, dacă vrei să o faci și mai înaltă, mai vii cu elemente verzi, iar vii cu un strat de compost, da? Iar vii cu paie, o să mai ridici dacă vrei, nu e nimic bătut, pentru că nu spune nimeni că trebuie să fie de 20 de centimetri, poate să fie și de un metru. Dar acest lucru îl vii face an de an, la anul vii, adaugi iar pe ea și tot la astfel crezi. Sigur, poți să le vii, să le faci rame, să le modernizezi, design-ul una altă, ce vrei să te smuie. Are niciun sens. Nu ar zice așa. Știi cum e. Nu trăim din design. Bun, cam așa stau lucrurile. Da? Vreau să merg mare. Până la an. La anul vii frumos și dai un pic paiele la o parte, mai adaug o mână de compost, da? Și plantezi. Așa stau lucrurile cu brazdele înălțate. Așa am construit eu brazdele înălțate pe care am plantat tomatele, ardeiul și ce ați mai văzut dumneavoastră prin materialele video pe care le-am prezentat cu drag de fiecare dată atunci când am avut prilejul. Eu vă mulțumesc tare mult că ați stat cu mine. Dacă v-a plăcut, eu știu, distribuiți mai departe. Iar până data viitoare, când voi mai face un alt material video, nu rămâne decât să vă spun la revedere, multă sănătate și tot ce vă doriți dumneavoastră. La revedere!